Slăvit și binecuvântat să fie numele lui Dumnezeu. Amin. Vă binecuvintez în numele Domnului nostru Iisus Hristos, a Lui să fie toată slava, toată gloria și toată cinstea și a noastră smerenia. Aleluia. Vreau să citesc Psalmul 15. Doamne, cine va locui în cortul Tău? Cine va locui pe muntele Tău cel Sfânt? Cel ce umblă în neprihănire, cel ce face voia lui Dumnezeu și spune adevărul din inimă. Acela nu clevetește cu limba lui, nu face rău semenului său și nu aruncă o cară asupra propriului său. El privește cu dispreț pe cel vrednic de disprețuit, dar cinstește pe cei ce se tem de Domnul. El nu-și ia voia, el nu-și ia vorba înapoi dacă face un jurământ în paguba lui. El nu-și dă banii cu dobândă și nu-i amite împotriva celui nevinovat. Cel ce se poartă așa nu se clatine niciodată. Binecuvântat să fie numele lui Dumnezeu. Aici este o întrebare și un răspuns. Și începe, Doamne, cine va locui în cortul Tău? Și este semnul întrebării. Și este un răspuns foarte simplu, foarte, cum să spun, smerit din partea lui Dumnezeu, diferit de ce ne gândim noi și ce ne așteptăm noi de multe ori. Aici nu scrie prorocii, văzătorii, a ceea ce fac milostenii, aici spune cel ce va umbla în neprihănire, cel ce face voia lui Dumnezeu și spune adevărul din inimă. Câteva categorii simple. Să fii plăcut lui Dumnezeu și să locuiești cu El. Aici nu a pus Dumnezeu prețul pe darul. Și atunci noi spunem, citim versetul acesta și spunem, ăsta o să mi-l pun înaintea ochilor mei. Și exact cum îți pui navigatorul în fața ta, să nu greșești drumul, să mergi corect. Așa spui cuvântul acesta și mergi să locuiești cu El. Dar necazul meu, în inima mea, e că dacă îți faci ție bine și vrei tu să ajungi unde este bine, ce fac copiii tăi? Ce fac nepoții tăi? Ce fac acei din casa ta care nu-L cunosc pe Dumnezeu? Și în Psalmul 126 spune așa. Dar Domnul a făcut mari lucruri pentru noi și de aceea suntem plini de bucurie. Doamne, adună apoi pe prinșii noștri de război ca pe niște râuri în partea de miază zi. Cei ce seamănă cu lacrimi vor secera cu cântări de veselie. Vor cânta cu cântări de veselie. Cei ce seamănă cu lacrimi, iertați că mi-a fugit, lacrimi vor secera cu cântări de bucurie. Cel ce umble plângând când aruncă sămânța se întoarce cu veselie când îi strânge snopii. Poate ai semănat cuvântul lui Dumnezeu pentru copiii tăi, pentru familia ta, pentru cei dragi. Și îl vei recolta cu bucurie, cu fericire. Și acolo unde vrei să fii tu, o să fie și ei. Dar dacă ții milă de ei că-s mici, dacă le lași că ei sunt tineri și nu știu, și dacă mângâi păcatul din viața lor, e ca și cum i-ai blestema. Dacă copilul meu, acum câte vreme, sunt stăpân pe el, nu-l bag sub lumina lui Dumnezeu, când o să fie el mare, nu o să mai dea un cap. O să spui tu ce vrei. O să facă ce vrea și ce vrea el și nu-i voia Domnului, e voia răului. Pentru că nu sunt multe drumuri, sunt două. Ori la Dumnezeu, ori la celălalt. Nu sunt mai multe. Și dacă nu îi dai tu să lucrează pentru el, îi dă celălalt. N-ai grijă. Doamne, cine va locui în cortul Tău? Cine va locui pe muntele Tău cel Sfânt?
cel ce umblă neprihănire, cel ce face voia lui Dumnezeu și spune adevărul din inimă, acela nu clevetește cu limba lui, nu face rău semenului său și nu aruncă o cară asupra propriului său. Slăviți și binecuvântați să fie numele lui Dumnezeu. Chiar caracterul acesta urât îl găsim în casa lui Dumnezeu, între frații noștri. Cea mai grea pocăință nu e să-i pocăim pe cei de afară. Să reușim să ținem în control biserica lui Dumnezeu, oamenii lui Dumnezeu. Noi suntem buni să spunem, pocăiește-te și cum sunt eu? Eu am venit aici cu psalmul 15 și 3 versete și să spun, hai să ne rugăm. Dar în ultima instanță, în ultima clipă, mi-a schimbat Dumnezeu inima. Și am spus, martor mie Domnul, nu știu ce vrei să spui, dar spune tu. Nu vreau să supăr și nu cunosc pe nimeni personal, dar știu că avem aceeași suferință, știu că avem aceeași probleme, avem neamuri, familii care nu sunt mântuiți. Și dacă nu ne de multe ori am vorbit la neamuri, la prieteni și ca și cum te ia în bajocără. Nu suportă să le vorbești parcă dreptatea lui Dumnezeu și ți-e greu. Spui o dată, de două ori, de trei ori, după ce te ia și rușinea. Și atunci ce trebuie să faci? Să nu faci ce fac ei. De multe ori când ne unim cu ei, ne comportăm ca ei. Și mare greșeală. Evanghelia trăită și provăduită prin viață are cel mai mare efect. Eu totdeauna, când vin înaintea poporului Dumnezeu, mă gândesc la mine și spun, acum mă pui pe mine să spun ce nu fac eu. Și atunci mi-e urât de mine. Și tot încerc să mă schimb cu ajutorul lui Dumnezeu și fiecare trebuie să ne luptăm. Și aș vrea să rămân la aceste gânduri slăbiți să fie numele lui Dumnezeu. Îmi spunea, iertați-mă că iar continui, pentru că îmi spunea Duhul lui Dumnezeu, spune despre Duhul Sfânt. Și spunea Dumnezeu că Duhul Sfânt și darurile Duhului Sfânt sunt o binecuvântare, da? Și copiii sunt o binecuvântare și darurile. Dar nu mântuiesc. Așa. Darurile sunt pentru slava lui Dumnezeu și pentru zidirea poporului. Nu-s nimeni că am Duhul lui Dumnezeu în mine și mă folosește. Aceea nu mă mântuiește dacă eu păcătuiesc și insist în păcătuirea mea. Și îmi spunea Duhul lui Dumnezeu să spun că oamenii se mulțumesc că sunt botezați și spun două, trei cuvinte și aceea mare lucru când le mai spun și rămân la acele. Și spune, unde sunt rugăciunile prin Duhul Sfânt, care Duhul mijlocește la Tatăl cu suspine negrăite? Și așa ne învață Pavel. Să ne rugăm cu Duhul, dar cu mintea să rodim slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Aleluia. Noi vorbim prin Duhul Sfânt și cu mintea ne rugăm Tatălui. Dacă nu vă cer mult, haideți să intrăm în rugăciunea aceasta și să lăsăm pe Duhul Sfânt să mijlocească. Aleluia. Să facem rugăciunea prin Duhul Sfânt. Aleluia. Și gândul să rodească pentru cei dragi ai noștri. Hai, Doamne, și să spunem, Doamne, dacă nu suportă vorbirea, dacă le gâdile firea, dacă mă evită pentru că vreau să spun numele Tău, ajută-mă să fiu o epistolă vie în viața mea. Pentru ei, Doamne, și pentru mine și pentru casa noastră, fiecare în dreptul lui. Și Domnul să ne binecuvinteze.